Ne aflăm la sărbătoarea Offenbachului, o Fest de Nation numită. Este o sărbătoare la care participăm și noi românii, respectiv parohia noastră, comunitatea românească din Offenbach. În fiecare an, în toamnă, în piața aceasta, sunt 23 de asociații ale diferitor naționalități străine care participă fiecare cu un stand propriu și cu o prezență culturală pe scena care este așezată în mijlocul acestei sărbători organizate aici. M-am îndrăgostit și de-am văzut ferit te voi iubi. M-am îndrăgostit, vreau să fiu iubit, sunt fericit. Simt că te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc cu adevărat. Să ne întâlnim cu alte naționalități, cu alte tradiții, alte obiceiuri și, bineînțeles, să ne prezentăm și noi bucătăria și specificul românesc. Simt că te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc cu adevărat. Inima, inima, inima tu mi-ai furat. Viața mea, viața mea, viața mea mi s-a schimbat. Amore mio, ti amo. Participarea românilor este destul de numeroasă în comparație cu ceilalți. Poate că mai este unul sau două dintre standurile de aici care ne concurează la participare, iar mâncărurile și specialitățile pregătite de româncele noastre sunt foarte căutate. Vreau să fiu iubit, sunt fericit. Simt că te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc cu adevărat. Inima, inima, inima tu mi-ai furat. Viața mea, viața mea, viața mea mi s-a schimbat. Astăzi mă simt foarte bine, fiindcă ne întâlnim cu toți prietenii creștini, ortodoxi. Aici se reprezintă simțul sufletesc românesc. Viața mea, viața mea, viața mea mi s-a schimbat. Ne bucurăm întotdeauna să ne întâlnim aici cu toți. Era, aplauda! Când avem biserica noastră și o să o întemeiem și o facem nu mai mare, dar o să o facem ca să fie bună credință între toți creștinii ortodoxi și români, care sunt foarte mulți și destui în Offenbach și Frankfurt, de unde ne găsim. Inima și bate spor și nebunie, inima ce bate numai pentru tine, pentru tine. Deci pititei românești, jumătate carne de miel, un sfert carne de porc, un sfert carne de vacă. Făcuți cu un secret care nu-l spunem, stă la Deutsche Bank în seif. Ce punem pe lângă ei, a nebunit toată lumea. Au ieșit din blocuri afară și au spus, dați-ne mititei, nu mai putem trăi fără ei. Inima nebună, plină de iubire, inima și bate spor și nebunie, inima ce bate numai pentru tine, pentru tine. Din câte vedeți, am o cămașă din Maramureș pentru a reprezenta România în Germania. Numai pentru tine, pentru tine. Grătarul a fost plin tot timpul, ăștia au mai rămas. De-aia e așa de gol acum. Dacă e bun, să vinde. Sunt prea multe lucruri aici de văzut și de gustat, dar am venit la standul românesc, sunt român. Inima nebună, plină de iubire, inima și patos, dor și nebunie.